Numărul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cailor predau șmecheria și m-au lăchit și pe zona Caio. Salutare. Bossul mă, boss, ce ai vezi mă frate? Lasă-l mă în pace. De la mine, Dani Mocanu. Dacă a spus să nu pe mine. Băi, mâinile sus. Dedic această melodie Mâine sus, mâine sus. pentru fratele meu, pentru Și Manu la fel toți, Stiporul, mâine sus. dat în urmărire Mâine pe sus tot toți. Mapamondul. Mâinile sus, dați-vă în pula mea, mâinile Cele sus din toți. urmă, prins de poliția franceză. Și totodată dedic această melodie pentru toți interlopii celebri din România. Yaya Production. Salut mon frère, appelle aux gens de France. Allô, il est sous surveillance générale. Il est recherché par Interpol. En France, ils sont en sécurité. Ce soir, il descend pour Lyon, donc faites attention à lui. Urmărit internațional, căutat la nivel global, că am primit mandat în România și-am fugit să fentez pușcării. Am trecut repede granița, dar deloc nu găseam liniște. Când vroiam să mă ascund noaptea, mergeam la hotel pe buletinul al cuiva. Viața mea nu mai e un secret, pe poza cu mine scrie wanted. Interpol nu mă vrea viu sau mor, că să mă fiu celebru Interpol. Viața mea nu mai e un secret, pe poza cu mine scrie wanted. Interpol nu mă vrea viu sau mor, că să mă fiu celebru Interpol. Hai, mai repede. Puteți cu pe tine, dai, nu fu tu mort.